Unde ești? Jare, lasă. Hai că... Lasă încet, lasă încet. Să zic că spune că. Cu agățată cu alaltă. Încet. A, da. Ai. Asta da. Captură, frate! Captură de captură. L-ai crap, nu? Nu-i crap, băi, caras. Mă. Adică caras, da. Caras, da, la râmă, mă. Doamne, și Ui, ferește! Ja. La râmă, mă. La râmă? Nu, uite, că la râmă. O pornit? Să-mi bag piciorul în vis. Mă, ce bucată! Băi, la mic ce fain, mă. Da. Dar mi-a lipit bambina glonț, ai văzut, mă? Păi bine, asta când îl ia, mă. Na, PVTV. Învățați de aici. Vezi, la fix am venit aici. Tine ce-o ghițit părului, să-mi bag piciorul. Și uite că n-am arus cleștele. Am uitat. Uite că așa am ghițit că de iubet.